Salutare tuturor! Ne situăm în Austria, iar astăzi vreau să vă arăt cum arată viața unui șofer pe comunitate. Pentru că mulți oameni cred că meseria asta de șofer e doar despre a conduce prin Europa și a face bani mulți. Ei bine, realitatea e puțin diferită. Uneori e frumos, da, vezi locuri noi, dar alteori să ai zile întregi în parcări, dormi în dubă doar 2-3 ore ca să ajungi la încărcare sau la descărcare, te mai ceri cu dispatcherul, stai departe de familie, iar azi, în vlogul de azi, vom arăta exact ce înseamnă viața asta de pe comunitate. Să trecem la treabă! Dacă încă nu știai, notează-ți undeva și asta să-ți fie crezul. În perioada când ești plecat pe comunitate, duba devine casa ta. Aici dormi, aici mănânci, aici îți petreci majoritatea timpului. Să vă arăt puțin cum mi-am organizat duba. Aici avem un suport de pahare, ca să am cafeaua la îndemână. Aici avem tableta pentru navigare. Jos aici avem lada frigorifică cu bunătățile ca să fie la îndemână și pentru că am prize doar aici. Acolo am apă și suc. Iar aici pe dreapta a fost scos scaunul ca să se transforme în pat bucata asta. A fost sudat un cadru, capitonat și cam asta a ieșit. Eu zic că e destul de ok, doar cu capul încolo, cu picioarele aici. E destul de confortabil, este spațiu, avem tableta, ne mai uităm la un film. E ok. Spațiul nu este foarte mare, așa că trebuie să fii foarte atent și foarte organizat. Mai ales în cazul meu. Ăsta este un Fiat Doblo, deci spațiul e mai mic decât la o dubă de 3,5 tone. E important să ai tot ce îți trebuie la tine. Haine, lucruri de igienă, mâncare, lucruri care îți fac viața mai ușoară, așa zis. Dar trebuie să le cântărești. Nu te aglomera, gândește-te bine ce iei și ce nu. Eu, de exemplu, prima oară când am plecat pe comunitate, mi-am luat un troller plin de haine, o altă geantă la fel tot cu haine, aveam și într-o sacoșă haine, zici că voiam să mă mut, nu să trăiesc pe comunitate pentru 35 de zile. Nu pleci în Alaska, frățioare, pleci în Europa. Ia-o ușor. Mai ales că faci comunitate pe mașină mică. Nu are rost să o umpli cu lucruri. Cu mașina mică intri în orașe, îți speli lucrurile, le folosești în continuare, mergi la cumpărături. Pentru cei de pe tir e puțin mai complicat, dar pe dubă e ok. În spate, ce să vă arăt, arată ca orice dubă. Acolo mai am ceva bagaj, niște chipsuri, niște prostii. Aici am haine. Cam ăsta e bagajul meu de haine, tura asta, n-am mai luat roliu sau altceva, și aici sunt pentru mașină, accesorii și ce mai trebuie. Un alt lucru pe care mulți nu-l știu despre comunitate este că petreci foarte mult timp pe parcări. Uneori ai curse una după alta și ești tot timpul pe drum, dar alteori doar stai. De exemplu, eu acum am încărcat vineri din Ungaria și descarc abia luni în Franța, pe 9. Am de mers în jur de 14 ore, dar le fac din bucăți și tot ajung, ca să nu stau foarte mult timp în parcare pentru că mă plictisesc. Sunt weekenduri în care ai cursă, ca de exemplu acum, cum am eu, dar sunt weekenduri în care nu primești nimic și trebuie să stai pe parcare, în așteptare. În weekend, parcările sunt pline de șoferi care așteaptă următoarea cursă, iar de când o să bage și tahografele alea pe dube, nu știu cum o să fie. Nu știu de unde atâtea locuri de parcare, dar mă rog, vom trăi și vom vedea. Un alt lucru important pentru viața pe comunitate este mâncarea. Bine, asta după cafea. Pe comunitate trebuie să fii puțin organizat și cu mâncarea. Eu, de exemplu, îmi mai fac un alta pentru că am un aragaz de ăsta mic cu spray pe gaz. Iar astăzi, de exemplu, mănânc mâncare uscată, mâine fac o supă și tot așa. Trebuie să ai grijă ce mănânci pentru că petreci foarte, foarte multe ore în scaun. După prima ieșire pe care am avut-o pe comunitate, am stat 36 de zile, m-am întors, iar unii dintre prietenii mei m-au tot întrebat: băi, ce fac șoferii când nu conduc?
Realitatea e că nu au foarte mult timp liber. Rar se întâmplă să stai zile întregi degeaba, dar s-a mai întâmplat. În luna ianuarie-februarie am pățit chiar eu. Am avut o cursă în Portugalia, am descărcat sâmbătă dimineață și am rămas până miercuri pentru că n-au fost curse. În Italia la fel am pățit. Nu e o regulă, e doar o întâmplare. Nu e nimic la fel pe munca asta pe comunitate, mereu chestiile se schimbă, nici o zi nu e la fel. Dar ca să răspundem la întrebare, șoferii când nu au curse stau pe parcare, unii se uită la filme, alții vorbesc cu familia, unii ies la plimbare prin zonă sau merg în oraș și își mai fac cumpărături. În rest, nu fac mare lucru. Eu mai filmez vloguri, de exemplu. Asta fac în parcare. Din exterior pare totul în regulă, pare totul roz, pare că facem bani mulți și doar atât. Astea sunt părțile cele mai frumoase și doar părțile frumoase se întâmplă. Ei bine, hai să spunem și adevărul. Viața asta pe comunitate nu este pentru toată lumea. Uneori stai prea mult departe de familie, dormitul în dubă, parcările, programul ăsta haotic te epuizează. Nu e ușor pentru toată lumea. Nu toată lumea se poate acomoda cu asta. Sunt zile când conduci foarte mult și sunt zile într-adevăr când stai. Sunt zile când primești curse ok, sunt zile când dispatcherul te forjează la maxim și sunt zile când doar stai. Niciodată nu-i la fel. Dacă ești ok cu schimbările astea, cu chestiile astea, o să fii ok și cu psihicul și nu o să resimți foarte adânc presiunea asta care ți-e pusă de dispatcher și de restul oamenilor. De asta e foarte important, înainte să pleci, înainte să alegi viața asta, să încerci să spui întrebări, să stai de vorbă cu tine și să fii sincer, să încerci să-ți dai seama dacă ai rezista sau nu. Pentru că dacă ajungi să vii aici și nu o să reziști, o să încurci lumea care te-a angajat, o să suferi tu, o să sufere familia ta și plecarea asta de acasă nu e cea mai ieftină pentru că ai nevoie și de niște bănuți ca să pleci, fie că îți dă avans, dar oricum ți scade în caz că nu stai, așa că mare combinație noi. Mai bine stai de vorbă cu tine, să vezi dacă ai rezista la un astfel de program, să vezi care sunt limitele. Iarăși că vorbim de limite, e foarte important să-ți cunoști limitele la volan, cât conduci, cât trebuie să dormi, cât reziști. Pentru că aici orice greșeală poate fi fatală, nu e glumă, nu e nimic. Trebuie să ai foarte mare grijă, trebuie să fii foarte atent, trebuie să fii odihnit, tranzitezi tot felul de țări, ai de-a face cu poliția sau poți avea de-a face cu poliția, trebuie să fii capabil. Și cel mai important, trebuie să cunoști măcar o limbă străină, măcar engleză. Dacă știi engleză, te descurci, dacă nu știi, e mai greu. Dar da, sunt și lucruri frumoase. Ajungi să vezi multe țări, multe orașe. Ai un anumit tip de libertate, să zicem așa. Pentru mine, momentan, e foarte ok. Îmi place ce fac. E greu pentru că familia e departe, e în România. Mai ales prima săptămână după ce plec de acasă e foarte grea, sunt la pământ, dorul îmi taie răsuflarea de cele mai multe ori și ajung să-mi pun întrebări, să mă gândesc în fel și chip, dar pentru ei ne sacrificăm, de asta am plecat pentru o viață mai bună. V-am servit puțin din realitatea vieții ăsteia de pe comunitate. Dacă vreți să vedeți mai multe vloguri din viața de șofer pe comunitate, scrieți în comentarii. Și dacă v-a plăcut vlogul, nu uitați să dați un like și un subscribe pentru că mă ajută foarte mult. Eu am fost Sebi, ne auzim data viitoare!